Ești slab, rău. Slab, rău, slab, rău. Slab, rău, ce să-ți fac? Slab! Și nu combin. Ce vrei, mă? Iară veni și tu, mă? Eu jur că aveți o problemă. Mau, ce nesimțit ești, să fiu al dracu, dacă am mai văzut eu copilul mai nesimțit decât tine. Păi vii, bă, să te bați. Sau dai cu arcul în mine până mâine? Deci eu nu cred că dai cu... Mă, ce face, mă, ăsta, mă? Ești bun, a? Ești bun, parcă. Te iau un pulă pe toți. Bă, ce gay ești! Uite-l, mă, uite-te! Morți, mătii, cu blocurile, mătii, să